Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip de Minecraft pe Cosmin Today. Eu sunt Cosmin, iar astăzi jucăm Block Hunt. Cred că este un fel de hide and seek, dar vreau să aflăm acum. Game start. Ce fa? Hiders, run and hide from seekers. Ok, cred că este un hide and seek. Nu știu ce suntem. Ia să stăm aici. Ce suntem? Suntem un hide time. Nu înțeleg. Ok. Hunters have been released. Meow, firework, flower. Sunt un flower pot. Aha. Și aici change form. You cannot morph in wood. Da, suntem un crafting table acum. Super. Cred că acum e mai ok. Bun. Salutare lumea și bine m-am găsit, cum ziceam, la un nou videoclip de Minecraft pe Cosmin Today. Eu sunt Cosmin, iar asta jucăm Block Hunt. Este un fel de hide and seek, numai că un pic mai interesant se pare, pentru că suntem hideri și putem să ne schimbăm în ce bloc vrem noi. Asta e foarte șmecher. Iar seekerii nu știu exact cum sunt, ei se numesc hunteri. Sunt hideri and hunteri. Nu știu exact care e treaba cu ei, dar o să aflăm probabil într-un episod viitor. Și bănesc că trebuie să ne ascundem, nu? Na, e un joc interesant. Deocamdată îmi place, chiar îmi place. Avem Miau plus 0,25 gems și firework. Bănesc că asta o să dăm mai încolo. I have no idea. Să dăm un Miau? Miau! Și ne dă puncte. Ca să-i atragem încoace. Ah, cât de tare! Meu! Foarte tare! Bă, chiar îmi place, cred că mai mult decât hide and seek. Chiar mi se pare super tare. Na, băi oamenilor, băi abonații mei, fete și băieți, sau care o să fi voi, care vă mai uitați pe la mine pe aici. Am văzut o chestie și care chiar m-a enervat și aș vrea să discutăm un pic despre ea. Și anume comentariile aiurea. Bine, la mine, din fericire, ne uitându-se foarte multă lume, nu prea apar comentarii de genul ăla. Meow! Meow! Așa, dar, de exemplu, la Sky, la Ganicus, la ăștia la care mă mai uit eu, din România, am văzut o chestie. De exemplu, luăm pe Sky, care postează mai mult decât Minecraft. Postează acum Minecraft la perfectul simplu, Darksiders, Fallout 4... Ce mai postează? Mai postează anul 2200 și ceva. Și văd la comentarii la videoclipurile astea, la anul, la Darksiders și Fallout, văd comentarii gen Sky când mai pui Sky Saga, asta, Sky când mai pui Minecraft la perfectul simplu, pune Minecraft la perfectul simplu, ce se întâmplă cu Minecraft la perfectul simplu, etc., etc., etc. Din astea, comentarii care n-au nicio treabă cu jocul pe care îl joacă în acel videoclip. Ok. Meow. Mai dăm un meow. Așa. Și frate, e foarte enervant, mai ales că omul ăla postează super des Minecraft. Adică postează, cred că în fiecare zi, o dată la 2 zile Minecraft. Și de ce întreba când mai posteze, în momentul în care oricum, în condițiile în care el oricum postase în ziua aia Minecraft. Crezi că dacă o să întrebi când mai postezi sau postează Minecraft, deși el postase în ziua aia, crezi că o să mai postezi un episod? Ți se pare că el nu are un program prestabilit de upload? Crezi că stă toată ziua numai să facă videoclipuri de Minecraft, să le posteze în fiecare minut câte unul, numai ca tu să te uiți? Gândește un pic, nu mă refer la tine tu care te uiți acum, dar vorbesc în general, poate cunoașteți oameni de genul ăsta, sau poate chiar sunteți unul dintre acei oameni. Și gândiți-vă că este foarte enervant. Noi, ca și creatori de conținut, vrem să ascultăm de la voi părerile legate de videoclipul ăla, sau de seria aia, sau de jocul ăla. Dacă vă place jocul ăla, dacă vă place seria aia, ce ați vrea să schimbați la seria aia, nu despre alte serii. Pentru alte serii aveți alte videoclipuri. De exemplu, dacă vreți să întrebați când mai postez Minecraft, du-te la ultimul videoclip de Minecraft și pune întrebarea aia dacă vrei. Nu pune întrebarea la toate videoclipurile sperând că o să vadă. Pune întrebări sau lasă comentarii specifice acelui videoclip. Meow. Asta zic că, na, e aiurea și e enervant. Pentru că voi vreți să vă fie citite comentarii. Toată lumea vrea să aibă comentariile citite și eventual să se și răspundă la ele.
Păi în momentul în care o să fie puse numai întrebări referitoare la acel videoclip, atunci o să răspundă la ele, pentru că este mult mai ușor să le citești decât să stai să treci asta, nu e bun asta, nu e bun asta, nu răspund, asta e idiot, asta e idiot, asta e idiot. Uite un comentariu drăguț la care o să răspund. După 10 comentarii te plictisești și mai sunt încă 50 în spate. Știți? Hai să dăm un firework. Firework. Mai vreau să dau unul. Yay! Ce mișto. Și nu mai pot să-l folosesc, nu? Dăm în mea. Oh, ulu, domnule, ce-a fost asta? Opa, nu-i bine. Nu. Nu. Aș veni să și doi. Sunt acum Hunter. Și n-am cum să ies de aici? Sau trebuie să... Aoleu, trebuie să... Ce am aici? Nu pot să... Nu pot, nu pot. Bă, și mai era, atât de... era atât de puțin. Ok, hai să vedem. Trebuie să dau cu arcul ei. Hai să vedem ce arată... Ce nu arată bine. Pe aici. Asta arată ok. Pe aici nimic. Ăsta ar putea să fie să stea așa aici? Da, ar putea să stea. Ar putea să fie găini. Ar putea să fie găini? O să dau un găini? Porcușor. Măi, e mult mai greu ca și seeker să faci ceva. Bă, dar vreau să intru aici. Nu mă lasă să intru aici. Hiders won the game. Bravo, hiderilor. E, aproape am fost și eu pe acolo. Da, lume, păi în cazul ăsta cred că o să revenim la următorul episod, o să mai continuăm un pic discuția. O să fim tot hider ca să pot să vorbesc despre treaba asta. Artificii, artificuri. Avem 900 de gems, tot super hider o să fim. Suntem 10 playeri, mamă, continuu. You found 6 bed swarms. I have no idea ce sunt alea, dar ok. Și tu ești pe flash hooks. Bine, dacă ziceți voi, nu știu ce să fac cu el, o să mai învăț. Nu mă place foarte bine. Hunter's Team, Hider's Team. Ok. Așa. Bine, după atunci hai să continuăm discuția, dacă tot mai stăm aici prin hub. Deși cred că mai bine revenim când începe jocul, că altfel o să stăm aici 10 ani, nu? Ok, apoi atunci revenim când o să înceapă și jocul. Ok, salutare lume! Am revenit. A dat și eroare, așa că de asta suntem în mijlocul jocului. Suntem seeker sau hunter, cum mi s-ar spune. Și uite-l. Și... Mamă, da. Da, dă, bă, dă bine de tot. Nu, aici nu. Bă, nebunule. Una. Opa. Cine dă, mă? Unde ești, mă? Nu, băi, cineva pe aici care dă. Nu contează, mergem la pepene. Ia uite-l. Hello, ce faci, frumusețe? Pe unde venim și noi la tine? Nu e pe aici? Ia uite-l. Ah, tu ești, a? Tu ești. Nebunie. Mamă, lag. Nu. Hai, mă! Gata, l-am omorât super tare, bun. Unde-i, mă, ăla? Bă, da, a fugit nebunul. Pe unde poate să fie? Deci poate să fie și oi, poate să fie orice. Nu, tu ești pe jos pus așa, pe aici, nu. Ciudat. Da, așa, și-a dat eroare, bineînțeles. Joculeț ăsta OBS-ul, așa că nu cred că s-a înregistrat prima parte din videoclip. Ziceam în felul următor. Ziceam că noi cam putem să terminăm putem să încheiem subiectul ăsta despre care am discutat în prima parte a videoclipului, pentru că na. Asta era tot ce vreau să spun, că e mai bine să încheiem toată treaba asta, toate discuțiile astea referitoare la comentarii și să nu mai facem comentarii aiurea decât la videoclipurile la care trebuie. Nu, eu glumeam. Ideea e că trebuie să facem comentarii utile la fiecare videoclip în parte. Nu trebuie, nu e, e aiurea să facem să scrii comentarii despre altceva
în videoclipuri diferite. Da? Ok, cred că încheiem subiectul ăsta, că ne-am lungit cam mult cu el. Vreau să mă bucur un pic de ultima parte a minigame-ului ăsta. Holy! Mamă, ce a dat nebunul! Acolo nu cred că e nimica. Trebuie să găsim un slime. Eu caut un slime acum. Deci, bine, astea sunt pe aici. Tu? Și tu ești, mă, pe aici. Un slime unde ar putea să fie? Dar s-a schimbat, așa că nu mai putem să căutăm neapărat un slime. Asta e nașpa, că nu poți să... E foarte greu să-ți dai seama. Trebuie pe bulan. Dar e mișto. E mai interesant, jocul ăsta. Wow. Aștia sunt seekerii, hunterii. Și nu știu. Well, lume... dacă nu-l găsim asta, o să câștige hiderii. Aia e. Uite, nu? Unde e, mă? Nu știu, hai să urcăm. Dacă v-a plăcut videoclipul, nu uitați să lăsați un like. Să vă abonați dacă nu v-ați abonat încă pentru a primi ultimele videoclipuri de pe acest canal. Și până la un nou videoclip, rămâneți cu bine. Eu sunt Cosmin, încheiem videoclipul când se încheie asta, adică în 10 secunde. Dar na, ca să zicem, eu sunt Cosmin, până la un nou videoclip, rămâneți cu bine. Salutare, salutare! Hai să vedem. Haiders won the game. Aia e. Nici nu știu unde au fost, sunt foarte mult, dar e foarte șmecher jocul. Și înainte de a încheia, bine, deși am încheiat și nu cred că o să se mai uite nimeni, înainte de a încheia complet videoclipul, vreau să știu de la voi dacă vă place mai mult genul ăsta de hide and seek sau hide and seek-ul original de pe Hive. Ok, eu sunt Cosmin, până la un nou videoclip, rămâneți cu bine, salut!